Vorbește lumea la cafea, se aude tare. Așa, aici ține-te tare, da? Și acum în ce te-l aduci? Simți la picior ca lumea la... Așa, la fund? E bine? E bine la fund și la picior? Și trebuie să te duci cât poți tu de mult încolo. Și să opui rezistență când te întorci. Așa, și acum spune frumos la televizor. O, ce să mai zic la televizor? Nu mai zic nimic la televizor, da? Spune! Bună ziua, mă aflu la Pilates, acest sport foarte ușor de făcut. Spune frumos! Zici tu că zici foarte bine și eu te ajut să respir. Da, pentru că toată lumea zice că e foarte simplu. A, mergi la Pilates, ce plictiseală, știi? Nu e, n-are. Și vreau să-i arăt acestui sportiv că nu e așa de ușor la Pilates. E-Pilates, mă rog că m-am E-Pilates. E-Pilates, să știi că e mai ușor. Pentru mine, cel puțin. Mă gândeam eu că nu vine Andreea la ceva care s-o adoarmă așa, că are și ea vână de când o știu și trebuia să fie ceva care să pună sângele în mișcare. Acum hai să-l punem jos, să stai culcat aici. Să-i punem astea să facă cu picioarele ca să vadă cum e, un pic. E un fel de 56! De mine, da. De fapt, el nu știe cât de greu este Pilates și el își imaginează că o să vină aici, o să stea pe un covoraș și o să mediteze, dar nu este vorba despre asta. Deci, acum ridică picioarele, normal, ridică să-l bagi aici, bagă aici talpa. Bun. Așa, și talpa asta l-altă. Și drept, nu? A? Și piciorul drept, bănuiesc. Așa, da. Și acum fie ridici și cobori, nu? Jos nu trebuie să duci chiar până jos, așa, până la vreo 45 de grade. Hai. Bravo! Bravo! Știi, bravo! Ce-ți face abdomenul? Suntem bine? E da? Foarte bine, a, da? Ia uite-mă, păi, dar e super beton ăsta aici. Da, da, da. Aaaa. Eu la abdomen stau destul de bine și am stat întotdeauna. A, da. Nebunule! Turu, turu, m-a pus pe aparat și acum se uită. Acum, să văd ce stăte. El e imaginea bărbatului pasionat de sport. E un sportiv extraordinar de bun. Și acum, știi care mai e foarte mișto? Dar e și ăsta destul de greuț. Ia, unește picioarele. Așa. Lasă capul jos, apeși pe picioare și ridici bazinul. Okay. Așa. Și te duci înapoi. Și te duci înapoi. Așa. Da, și iar. Ok. Da? Uite, hop. Vezi? Și acum e altă parte a... Op. Clar, altă nu parte. Nu foci de tot. Și iarăși spate și iarăși. Vezi? Picioare și iarăși. Vezi? Fund și... Așa. Lucrează tot. Și cât bagi tu pe zi treaba asta? Sau păi pe săptămână? Eu fac o oră de 3 ori pe săptămână. Câte oră de 3 ori pe săptămână? Da, poți să te oprești, că nu vreau să mori. George, sunt convinsă că avea cu totul alte idei despre ce înseamnă Pilates. Și o să plece astăzi de aici cu o altă impresie. Asta e mai action, așa, că te așezi așa și te împingi, știi? Înțelegi? Asta e chiar așa. Uai, ce bun e! Cât de mișto e asta! Poți să faci orice după aia cu el. Sau nu știu, ceva. Da, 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 orice. Ideea e să stai cât mai mult în aer. Foarte tare aparatul ăsta, m-a spart. E mult, mult mai dinamic și mult mai solicitant decât mi-am închipuit. Cam asta e cu... Pilates Reformer. Doar o parte acasă n-aș fi cunoscut treaba asta niciodată. Foarte tare, îmi place mult ăsta. Mă, e vreau. Și se pare și distractiv. Și ce faci, știi? Te mâini. Ai încercat? Nu, ia. Nu, vezi? Nu e bine. Asta uite așa. Nu faceți așa. Așa nu așa, este bine. Așa nu. Cred că pur și simplu firea lui de nonconformist l-a făcut să fie acel copil care întotdeauna pe tobogan se dă invers. Mi-e greu să stau locului. Și acum mi-e greu să stau. Mai trebuie să mai stăm? Sau mergem? Asta e șarmul lui. Să fie altfel. Foarte, foarte mișto. Mie mi-a plăcut mult experiența de astăzi. Probabil că o mai prindem pe Andreea. O mai pândim noi cu ceea ce facem. Important e să te mai prindem pe tine la Pilates. O lăsăm pe Andreea care are un pic de lucru. Și în rest, în afară de asta, știți unde o găsiți în fiecare seară. Aceeași întrebare pe care o așteaptă lumea, n-am să-i o mai pun. Mă bucur că își permit în continuare să îl dea. Despre salariul Andrei era vorba. George Vitilă, se pune data viitoare. Stați cu Vorbește Lumea. Ceau! Vorbește lumea la cafea, se aude tare.